Bună seara, bun regăsit, doamnelor și domnilor, la nouă ediție a emisiunii Realitatea Zilei, o emisiune în care vorbim de-a binelea despre realitatea acestor zile, aș spune eu, nu doar realitatea zilei de astăzi, vorbim mai exact despre dilema căldurii în municipiul Drobeta, Turnul Severin. Avem sau nu vom avea căldură în această iarnă? Este întrebarea la care mii, sute de severineni așteaptă un răspuns din partea autorităților locale. Strict pe acest subiect, dacă vom avea sau nu căldură, în ce stadiu se află reprezentanții municipalității atunci când vine vorba despre negocierea și despre demersurile care s-au făcut până acum pentru a avea căldură în această iarnă, vom discuta în această seară alături de primarul Severinului, domnul Marius Creciu. Bună seara, bine ați revenit! Bună seara, bine v-am regăsit! 0352 40 50 50 este numărul de telefon la care dumneavoastră puteți suna pentru a adresa întrebări invitatului meu din această seară. Mesajele dumneavoastră vor fi preluate de colegii din regia de emisie și vor ajunge la primarul Marius Creciu. Domnule primar, haideți să încercăm să lămurim cumva această situație și această stare de tensiune care s-a creat la nivelul municipiului Drobeta, Turnul Severin, printre locuitori. Și o să vă rog să-mi spuneți care este stadiul actual în ceea ce privește asigurarea cu agent termic. Da, într-adevăr, e normală această iritare a cetățenilor, pentru că deja frigul bate la ușe. Am avut câteva zile destul de reci și oamenii și-au pus încă o dată întrebarea ce se va întâmpla. Eu zic că suntem aproape de a rezolva această problemă. Am stagnat până acum din două motive. Unu, avem un contract în derulare cu o firmă care a preluat producerea de agent termic în Turnul Severin, care, conform graficului pe care și l-au asumat, trebuia să dea drumul la 1 noiembrie. Acest lucru nu s-a întâmplat. Am avut multe vizite la locul respectiv unde este această investiție. Ultima dată am avut o comisie formată la nivel de prefectură, primărie, Consiliul Județean, Inspecția în Construcții, care a decis clar că la 1 noiembrie nu se va putea da drumul la agent termic de la această investiție. Și o a doua problemă importantă pe care am avut-o a fost faptul că varianta alternativă pe care o avem este destul de dificilă, pentru că RAN nu mai este în insolvență și este în faliment. Una peste alta, și îmi cer scuze că vă întrerupt, pare că și dumneavoastră, reprezentanții autorității publice locale, ați demarat destul de târziu aceste discuții. Nu, pare. Noi am demarat discuțiile din vară. Dacă vă uitați puțin în istoric și o să vedeți inclusiv la televiziunea dumneavoastră, am avut discuții din, cred că, primele două săptămâni în care am devenit primar. În 26, cred că a fost prima zi de lucru. Din iulie deja am avut primele discuții. Numai că, într-adevăr, au fost niște pași de făcut. În primul rând, trebuia să găsim o soluție tehnică. Repet, RAN-ul nemai fiind în insolvență, fiind în faliment, nu s-a mai putut face o asociere ca anul trecut pe același palier și atunci a trebuit să căutăm soluții. Am mers peste tot, la toate instituțiile. Ne-am întâlnit cu ministrul mediului, cu ministrul energiei, cu președintele ANRSC, ANRE, discuții peste discuții, pentru că nu numai Severinul este în această situație, sunt mai multe orașe, inclusiv București, ați văzut, dar oricum e o situație diferită la noi. Deci pași am făcut, numai că ei s-au lungit, repet, pentru că a doua alternativă pe care o aveam la dispoziție era puțin încurcată. Și atunci, de-abia săptămâna aceasta am primit, de fapt sâmbătă, duminică, am primit contractul să închiriem echipamentul de la RAN, care o parte din el a funcționat și anul trecut, să închiriem rețeaua de transport și distribuție pe care o avea RAN-ul. Și în momentul în care am reușit să avem un preț de la creditori, de la firma care are grijă în acest moment de RAN, de faliment, de-abia atunci am putut să facem primii pași concreți să
luăm posibilitatea, să avem posibilitatea ca spaietul să producă agent termic. Deci haideți să ne oprim puțin, și încerc scuze că vă întrerup din nou, haideți să ne oprim puțin. Discuțiile nu au fost purtate numai cu Remus Borza, pentru că Remus Borza nu poate să ia nicio decizie pe cont propriu. Exact. Remus Borza, orice decide, trebuie să aibă acordul creditorilor. Corect. Bun. Nu cred eu că este primăria Turnu Severin așa de drăguță și așa de frumoasă încât acești creditori să spună, da, domnule, luați-le, folosiți-vă de ele și ne recuperăm noi banii. Haideți să discutăm puțin despre condițiile închirierii, cât costă și ce alte pretenții au avut acești creditori atunci când a venit vorba despre închirierea echipamentelor. Da, trebuie să înțelegem cu toții și telespectatorii trebuie să înțeleagă acest lucru. O societate aflată în faliment are alte legi, se conduce după alte legi, după alte condiții. Nu poți în acest moment, indiferent de situația cu care se confruntă Severinul, să impui acestei firme, acestor creditori, să facă într-un fel în care îți dorești tu. Deci îi spun în felul, domnule, noi avem să luăm bani de aici, noi am plătit banii ranului, băncile, de exemplu, am dat împrumut, noi vrem banii înapoi. Nu interesează pe noi că Severinul nu are căldură, nu interesează pe noi că sunt probleme sociale. Astea sunt lucruri care privesc strict o relație comercială. Deci noi a trebuit să ducem și alături de noi și cei care au firma de Euroinsol, firma care se ocupă de falimentul RAN, am dus discuții să convingem creditorii să ne dea aceste echipamente. În acest moment, chiria pe care o plătim pe tot ce înseamnă echipament de producere, agent termic, plus rețeaua de transport, este de 698.000 de lei pe lună. În euro, undeva în jur la 120.000 de euro. Cam pe aici, n-am făcut socoteala în euro. Sunt bani pe care noi trebuie să-i plătim. Nu există posibilitatea să scoți... Noi am mers și am negociat cu ei. Spaietul, da, au cerut ceva mai mult și spaietul și noi ca și primărie am participat la o discuție, la o încercare de mediere. Ei au venit cu o sumă puțin mai mare, au mai scăzut, dar atât au fost dispuși să lase. Mai mult de atât nu se poate. Poate este și un anumit pragmatism din partea lor, știind că noi suntem, dar aceste cheltuieli sunt cheltuieli de procedură. În principiu ele sunt cheltuieli corecte, sunt cheltuieli de procedură. Pe asta ne-am bazat această sumă. Din banii ăștia e formată, cu paza, cu conservarea și administrarea tuturor bunurilor, salariile personalului, reparații, infrastructură, apă. Deci sunt lucruri concrete care se regăsesc în această sumă. La fel de concrete puteau să fie și cheltuieli mult mai mari, dar eu vă întreb altceva. Vă rog. Are municipalitatea de unde să plătească lunar această sumă? Pentru că vorbim de 5-6 luni, cam așa. În funcție de, avem un contract, în acest contract avem, să zic, două lucruri importante. Unu, dacă societatea care a preluat producerea până acum, investiția de care tot vorbim, este dispusă, în stare, ca în timpul acestei perioade, ei agent termic, contractul cu RAN-ul încetează de drept. Dacă noi hotărâm că noi am făcut până în aprilie, inclusiv, dacă noi hotărâm că pe 10 aprilie sau pe 30 martie nu mai este nevoie, contractul încetează printr-o notificare prealabilă și noi nu mai plătim acești bani. Deci suntem pe această zonă, suntem, în același, avem înțelegere cu ei. Vorbind de acești bani, noi suntem obligați să-i avem. Nu avem de ales. Oamenii nu îi interesează că sunt banii aceștia la primărie, că nu sunt, că avem, că nu avem. Important pentru ei și pentru oraș este să căutăm soluții să dăm agent termic. Sunt eu o sumă destul de mare, 120.000 ori 6, 700.000 de euro pe 6 luni. Pot fi mai puțin, dar
suntem obligați ca și primărie să căutăm fondurile necesare să alimentăm să alimentăm contul și să putem să oferim. În momentul acesta sunt în contul SPAET, firma serviciu din cadrul primăriei care se ocupă de agentul termic, sunt aproximativ 70 de miliarde, deci 7 milioane de lei noi. Deci, în principiu, avem de unde, dar pe adică parcurs... puteți porni cumva lucrurile porni, cu această sumă putem, pe care o aveți. Putem porni. Pentru că să nu uităm un aspect foarte important. La un moment dat, acest serviciu, SPAET-ul, așa cum îi spuneți dumneavoastră, va intra pe o autofinanțare în contextul în care agenții economici, populația va înțelege necesitatea plății la zi a tuturor utilităților. Da, dar nu o să ne ajungă. Inclusiv și în momentul în care o să începem să furnizăm și oamenii să plătească, mai avem nevoie de o mână de ajutor. Și acum putem merge mai departe. Odată, dacă mai vreți să mă întrebați ceva aici la echipamente, deci avem cu ce să lucrăm. Avem două, am închiriat două cazane de 105, unul va funcționa, unul va fi de rezervă, și unul dintre cazanele care va funcționa va fi cu păcură. O să mă întrebați de ce păcură, de ce nu cărbune. Exact. Da. Sunt două lucruri simple. În primul rând, dacă funcționăm cu păcură, avem o treime din angajați, în loc de 300, cât ne-ar fi trebuit, 300 și noi am făcut un calcul că ne-ar trebui doar 100 și un pic, 110-120 de oameni. Și a doua problemă, cea mai importantă, este că există o hotărâre judecătorească prin care desulfurarea, prin care nu se poate funcționa cu cărbune pentru că nu s-a făcut desulfurare. Deci este un impediment destul de greu. Am încercat în această vară, prin toate mijloacele, să căutăm o soluție. Cel puțin în acest moment nu suntem siguri că dacă am fi apelat la această soluție, ar fi fost, am fi găsit și o variantă de lucru. Eu cred că în acest moment, dacă e această variantă cu păcură, este soluția cea mai bună pentru municipiul Drobeta Turnu. E adevărat că e mai scumpă. Este mai scumpă. Și aici intervine varianta de ajutor de la guvern. Pentru ca acest preț să nu se reflecte și în prețul gigacaloriei către populație, avem nevoie de o mână de ajutor de la guvern. Și eu cred că această mână de ajutor ne trebuie dată. De ce? Nu venim să întindem mâna ca milogii să cerem ajutor cu, nu știu, Bucureștiul, cu datorii, cu probleme. Noi nu avem nicio datorie. Din contră, avem și bani în cont. Dar, independent de voința orașului, a noastră, nu putem avea căldură în această iarnă. Există această investiție care este, deocamdată, în parametrii de desfășurare. Nu s-a ajuns la niciun fel de... nu s-a terminat această investiție și atunci orașul este obligat să caute o altă soluție. Repet, nu suntem datori, avem și bani în cont, suntem solvabili dintr-un anumit punct de vedere, avem nevoie de o mână de ajutor să trecem în această iarnă și populația să nu simtă atât de mult prețul gigacaloriei. Eu cred că cei care conduc în acest moment trebuie să-și întoarcă privirea și către Turnu Severin. Am avut nevoie și anul trecut de ajutor, l-am primit și anul trecut. Să sperăm că va fi ultimul an în care mai avem această problemă. Pentru anul viitor sperăm că această investiție pe care eu o încurajez și firma pe care am ajutat-o atât cât timp cât s-a putut de la nivelul primăriei să termine această investiție și să putem avea căldură și apă caldă din noua sursă. Haideți să revenim puțin la soluția pe păcurină. Este adevărat, se compensează din mai multe zone cheltuiala dacă este pe păcurină. În primul rând, salariații, decât 100, maximum 120 în loc de 350 aproximativ cât ar fi fost nevoie, și certificatele verzi, valoarea lor scade considerabil de la 10 milioane pe cărbune la 1 milion pe
Păcurin. Mai sunt și alte cheltuieli care se vor diminua odată cu această soluție, dar foarte important, care estimați că va fi prețul plătit de populație pe gigacalorie? Nu avem acum, în momentul acesta, un preț plătit de populație. Repet, trebuie să vedem exact cum și în ce mod ne poate ajuta Guvernul României. Să vedem exact subvenția pe care o putem asigura noi de la primărie. Noi sperăm ca prețul să fie relativ la fel ca și anul trecut. În funcție și de sprijinul pe care îl privim la guvern, vom ști, să zic, în 2 săptămâni, ce care va fi prețul gigacaloriei. Dar aveți siguranța că veți primi această sumă de la guvern? Noi încercăm. Dacă nu, vedem ce soluție vom găsi. Deci, în principiu, repet, nu putem da tot prețul gigacaloriei, care va fi mai mare, repet, nu știm exact, dar cu siguranță va fi mai mare, nu-l putem, diferența față de anul trecut, nu o putem pune în spatele cetățeanului. Și atunci căutăm soluții prin subvenții, prin ajutorul guvernului să reducem cât mai mult această povară. Haideți să facem o paralelă. Cât ar fi costat cărbunele, cât costă păcurina? Valoarea banilor, mă refer. Păi adică, depinde că nu se poate, nu se poate face un calcul. În momentul acesta o tonă de păcure este în jur de 1300 de lei noi. Dar nu pot să compar, pentru că sunt păcură se folosește o anumită cantitate, cărbune e adevărat, pe cărbune, cu siguranță ar fi fost mai ieftin. Dar nu putem, din punct de vedere tehnic, să rezolvăm această problemă. Nu vine de la noi, ranul a fost cum a fost în toți acești ani, această desulfurare, din câte am înțeles, s-au plătit banii pentru ea, nu s-au făcut, sunt hârtiile pe la DNA, toate contractele, toate documentele. Nu avem în acest moment ce să facem decât să folosim ceea ce avem la îndemână. Noi trebuie să reușim să trecem această iarnă, chiar dacă sunt costuri mai mari, dar, repet, dacă reușim să luăm această, și vom reuși și găsim soluții să luăm această povară de pe cetățean și să o luăm pe zona administrativă, cu atât mai bine. Important este ca la 1 noiembrie să se învârtă roata, să intre cetățenii, să aibă căldură, să putem să... Avem un telespectator care spune așa, sincer, nu mai dați căldură deloc, oricum nu se plătește, fiecare să se descurce așa cum poate. Nu există. Să știți că, paradoxal, oamenii au înțeles și au plătit. Nu putem generaliza dacă într-un bloc sau într-un bloc cu 3 scări sunt 2 care nu plătesc. Gradul de încasare la Spaiet anul trecut pe serviciile furnizate a fost peste 90%, 92 sau chiar 93%. Eu zic că o cifră foarte bună și am speranța și încrederea că oamenii înțeleg prin ce situație trece orașul Urbeta Turnu Severin și vor plăti. Nu cred că o să fie probleme. Dacă anul trecut a fost peste 90% și pe această cale mulțumesc oamenilor, cred că și anul ăsta vor înțelege și va fi la fel. Noi oricum o să facem demersurile necesare, să îi anunțăm pe oameni, să îi mobilizăm, să știe, să îi responsabilizăm într-un cuvânt de ceea ce înseamnă asigurarea agentului termic. Dacă noi la 1 noiembrie, și sunt din ce în ce mai convins că acest lucru se va întâmpla, vom da căldură, eu sunt convins și că și cetățenii vor înțelege și pe bază de responsabilitate, să zic așa, vor achita. Nu fac griji pe această temă. Tot un severinan spune, vă reamintește faptul, mă gândesc că este cumva specialist în cadrul ranului, despre cazanul de păcurină, spune că merge doar pentru apă caldă, nu și pentru căldură. Ați luat în calcul? Se fac niște modificări acolo și din câte am discutat cu specialiștii, pentru că această decizie n-am luat-o eu. Vă dați seama că nu sunt specialist în domeniu. Am luat legătura cu specialiștii, cu oamenii care au lucrat la RAN, care au asigurat în anii aceștia funcționarea RAN și
a termocentralei, din punct de vedere tehnic, sunt create, nu am fi ieșit să spunem lucrul acesta, sunt create condițiile necesare și vor fi create condițiile necesare cu anumite modificări ca acest cazan să poată funcționa și să poată asigura agentul termic în turnul Severin. Haideți să încercăm să facem, stați că mai este încă un mesaj, câte cazane s-au închiriat, dacă numai unul, atunci nu va merge nici apă caldă ca lumea, cafurile au fost proiectate pentru pornirea cazanelor pe cărbune. Deci nu cafurile le-am închiriat, ci cele două cazane de 105 care sunt în Laran. Deci nu am mers pe cafuri. Acele într-adevăr erau cu cărbune și repet, am renunțat datorită acestei probleme cu desulfurarea și cu teama că nu vom putea primi un accept de la mediu să dăm drumul la aceste cazane. Haideți să facem un calcul matematic. S-a făcut revizia rețelei? Rețeaua, da. Deci rețeaua pe care o avem noi în custodie s-a mers și punctele termice, s-a intrat și acolo. Pe zona aceasta suntem aproape, să zic, 95% gata. Sunteți sigur? Da, 100%. Pentru că știți de ce vă spun, deoarece aceste revizii erau obligatoriu să fie anunțate public. Ori până acum ele nu au fost anunțate public. Păi ce să mai anunțăm, că atunci se anunța momentul în care cetățenii aveau apă caldă. Ele sunt goale din aprilie, de când s-a oprit furnizarea. Ele au fost tot timpul goale, pe cine să mai anunțăm și de ce să mai anunțăm. Ce urmează să faceți acum? Urmează să primiți aprobarea pentru contractul de închiriere? Da. O nouă aprobare. Deci, să zic așa, e un acord pe care l-am primit deja, dar urmează, din punct de vedere procedural, să mai treacă o dată la Asociația Creditorilor să îl accepte. Dar îl noi vom avea până la sfârșitul săptămânii? Nu, joi. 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 Urmează după acest contract, care este pasul următor? Pasul următor să, cu contractul și cu închirierea echipamentului și cu închirierea rețelei, să mergem la organismele specializate să primim aviz de producere. Aproximativ cât timp durează obținerea acestui aviz? Păi, să zic, săptămâna următoare l-am putea avea, dacă ne ducem cu toate documentele pregătite, cu tot ce înseamnă acte în domeniu, nu durează mult, pentru că acolo mai avem nevoie iar și de la mediu de un aviz. Avem semnale că îl vom primi. Din acel moment se poate intra pe instalație, se pot face demersurile necesare. Urmează mai apoi să aprobați toate aceste demersuri, trebuie aprobate în Consiliul Local. Mă gândesc că trebuie făcut contractul. Că aici, dacă astăzi seară la ora 8 avem aprobările, la 9 Consiliul Local se poate întruni. Urmează apoi să faceți acel contract pe care să îl aprobe asociațiile de proprietari. Nu mai este Mai este un pas. Vrem să facem un contract de operare, pentru că n-am vorbit de acei angajați, primăria nu îi poate. De ce nu ați transformat spaitul în societate comercială? Pentru că avem un contract cu firma care a câștigat licitația și acolo primăria este, spaitul este ca și serviciu în cadrul primăriei, cel care este implicat în derularea licitației. Și am fi putut avea probleme în instanță, pentru că transformându-se în societate comercială, nu mai este guvernată de aceleași legi ca și când ar fi serviciu în cadrul primăriei. Și era posibil să avem probleme. Avem aici o lege, legea 99/2016, privind achizițiile publice sectoriale și acolo avem următorul pasaj. Deci, spune așa, îmi permit să citesc pentru că e o lege lungă. Entitatea contractantă are dreptul de a aplica procedura de negociere fără invitație prealabilă la o procedură concurențială de ofertare pentru atribuirea contractelor sectoriale doar într-unul din următoarele cazuri. Și noi ne încadrăm la punctul D, ca o măsură strict necesară atunci când perioadele de aplicare a procedurilor de licitație deschisă
licitație restrânsă sau negociere competitivă nu pot fi respectate din motive de extremă urgență, ceea ce este și cazul nostru, determinate de evenimente care nu pot fi prevăzute de entitatea contractantă și care nu se datorează sub nicio formă unei acțiuni sau inacțiuni a entității contractante. Deci noi vrem ca tot ce înseamnă utilaje, echipamentele, să le dăm unei firme specializate care să se ocupe de producerea agentului termic, care să intervină în cazul în care apar probleme și care să plătească la rândul ei oamenii care să lucreze acolo. Deci împărțim, să zic așa, în două. Rămâne transportul și distribuția pe spaiet, urmând ca o firmă care se poate ocupa și are dotarea necesară să ocupe de acest lucru. Am și găsit două firme cu care putem discuta, cu unii suntem mai avansați, să sperăm că vom semna și cu ei. De fapt, suntem în proporție 100%, sigur vom semna cu una dintre cele două firme care ne dă siguranță că duc acest lucru la bun sfârșit. Domnule primar, ipotetic vorbind, dacă prețul gigacaloriei va fi unul mult mai mare, anul trecut, la fel ca și în urmă cu încă un an și încă doi și încă trei, prețul plătit pe gigacalorie de populație a fost aproximativ 200 de lei. Ce se va întâmpla în cazul în care, să spunem, explodează prețul gigacaloriei, ajunge la 300 de lei, iar asociațiile de proprietari refuză să semneze contractul? Nu putem să mergem până acolo. Contractul trebuie semnat. Dacă nu semnează contractul, nu primesc căldură. Nu. Fiecare dintre ei trebuie să înțeleagă lucrul ăsta. Dar nu ajungem la acest preț. Nu. Vorbim ipotetic. Deocamdată, eu cred că prețul poate să fie puțin mai mare, dar nu atât de mare. Ați luat în calcul și contractarea unui împrumut în cazul în care guvernul nu va acorda banii necesari? Ne gândim și la acest lucru. Deci ne gândim și la acest lucru, să sperăm că nu vom ajunge acolo, pentru că ar fi încă o povară pentru municipalitate. În nota de fundamentare pe care am făcut-o către Guvernul României, am specificat că orașul este destul de îndatorat, avem aproximativ 20 de milioane de euro datorii contractate și ar fi extraordinar de dificil, ar trebui să blocăm aproape 2 ani de zile orice fel de investiție în Turnul Severin, dacă nu primim o mână de ajutor. Nu este ușor. Deci vă spun că este greu, este dificil, dar trebuie să dăm căldură în iarna aceasta. Știu că ați cerut sprijinul experților pentru situația financiară între primărie și RAN. O să vă rog să-mi spuneți ce a reieșit în urma acestui audit pe care l-ați cerut. Pentru că, la un moment dat, domnul Borsa spunea că primăria are de plătit către RAN în jur de 3 milioane, bani pe care, spunea dumnealui, ar fi urmat să-i dea salariaților care nu și-au mai primit salariile de o jumătate de an și care sunt pe stradă și acum. Acum, că mi-ați amintit, domnul Borsa poate să le dea salariaților RAN aceste salarii din această chirie pe care noi o plătim la RAN în acest moment pentru echipamente. Este o sumă destul de mare pe, să zic, pe cele 5 luni, 6 luni de funcționare, are posibilitatea să ofere acești bani. Deci noi în acest moment... Nu să-i ofere, să-i dea, că nu, să-i da, oamenii să-i, nu cer nimic cadou. Da. Dreptul lor. E dreptul lor. Deci dreptul lor. Prin acești bani pe care primăria îi plătește, să știți că a mai făcut și alte lucruri bune, să zic așa. Odată aceste salarii, oamenii pot să-și primească o parte din bani, mai sunt și alte cheltuieli, pază, pe care iar am înțeles că sunt bani pe care RAN îi datorează acestor oameni care și-au făcut datoria, sunt utilități de plătit, deci este așa o, să zic, banii rămân 90% tot aici în interiorul orașului, nu merg în altă parte. Cu privire la acel audit pe care l-aș cerut? Așa, ne-a demonstrat că noi avem dreptate. Deci acel audit pe care noi l-am făcut arată că primăria nu mai are bani de dat către RAN. Urmează să mai facem un audit comun alături de firma care se ocupă de Euroinsol plus
un bilanț la încheierea acestei asocieri și vom vedea. Până la urmă, dacă noi avem de luat, o să ne scriem la masa credală, dacă le dă instanța cu un valor dreptate, mergem și plătim. Asta este situația. Dar noi am fost siguri că și ne-a dat dreptate expertul că nu mai avem bani să dăm. Deci, la vremea când discutam și am discutat și cu cei care, cu oamenii care au de primit bani și le-am explicat, oameni buni, dacă primăria are de plată, nu este niciun fel de problemă, plătim. Dar dacă nu are, nimeni, dacă eu dădeam banii fără să am părerea unui expert, eu nu mai am de unde să mai iau banii înapoi, dintr-o firmă în faliment. Și atunci, poate eu sau cei care semnam, eram bun de plată. Cred că am luat o decizie înțeleaptă, corectă și expertul, cel puțin la acest nivel, mi-a dat dreptate. Care este rolul liderilor politici județeni atunci când vine vorba despre rezolvarea acestor probleme? Să nu uităm că, deși pare cumva paradoxal la ora actuală, Mehedințiul, și nu știu dacă mă puteți contrazice, nu cred că mai are lideri politici puternici și influenți la București, așa cum era pe vremea lui Stănișoara, așa cum era pe vremea lui Nicolicea, inclusiv a lui Adrian Duicu. Am avut o istorie întreagă de politicieni. Controversați, este adevărat, dar influenți. Da, la vremea respectivă existau și guverne politice. Asta era avantaj. Vreți să spuneți că acesta nu este un guvern politic? Să zic semi-politic. Dacă discutăm puțin, și o să intru în discuții, Stănișoara avea un guvern PDL, Nicolicea a avut la un moment dat 2000-2004 guvern PSD, Duicu a avut guvern PSD, deci oamenii aveau unde să bată la ușe. Astăzi mai greu, dar nu pot să nu aduc în fața dumneavoastră faptul că domnul Virgil Popescu, de exemplu, m-a ajutat, s-a implicat. Eșaloanele 2 și 3 din acest guvern țin de PNL, indiferent ce îmi spune mie lumea, eu am văzut, am mers și am bătut la ușile lor și am văzut că 2-3 sunt susținute de PNL, sunt oameni puși de PNL. Am găsit, să știți că am găsit înțelegere la guvern. Pot să vă spun iar de o întâlnire pe care a organizat-o Liviu Nicolicea. Iar o întâlnire, să zic eu, fructuoasă la nivelul Ministerului Dezvoltării. Am fost mulțumit, le-am mulțumit ambilor și domnului Popescu și domnului Nicolicea. Știți ce e important? Acum trebuie să demonstrăm că cei care ne reprezintă la nivel parlamentar, cei care sunt președinți de partid, trebuie să-și dea mâna și să ne sprijine la nivelul guvernului. Dacă vor și vor să demonstreze ceva cetățenilor din Drobeta, Turnul Severin, că ești ALDE, domnul Palașcă, domnul Aladin Georgescu, domnul Virgil Popescu, domnul Constantin Gherghe, PMP, trebuie să-și dea mâna cu toții, plus parlamentarii care ne reprezintă, domnul Bălu, domnul Șerban, domnul Traicu, domnul Daia, doamna Ecaterina Andronescu, care e de aici. Și să nu-l uităm pe Tudor Chioariu, foarte important. Da, domnul Tudor Chioariu. Doamna Ecaterina Andronescu, care e din zonă de la noi, toți acești oameni au în acest moment posibilitatea să arate severinenilor că le pasă, că sunt implicați în ceea ce înseamnă viața orașului și ne dau o mână de ajutor. Am spus-o mai devreme, o repet, noi nu suntem în situația de a ne milogi de cineva, avem și bani în cont, nu avem datorii, dar trecem printr-o perioadă grea și nu cerem acești bani să acoperim niște găuri din trecut sau vicii de funcționare sau nu mai știu ce au cei care au probleme în acest moment. Noi pur și simplu cerem un sprijin pentru o perioadă scurtă, câteva luni de zile, sperând ca de anul viitor această problemă să o rezolvăm odată pentru totdeauna. Și eu cred că avem argumentele necesare să fim sprijiniți. Acum, și o să spun public, implicarea fiecăruia, o să facem după aceste întâlniri pe care o să le avem și după obținerea acestor avize și în momentul în care o să începem să dăm drumul la revizie în aceste instalații, în acel moment o să facem o întâlnire publică cu toți acești oameni, o să-i chem pe fiecare, de fapt cu toții în aceeași echipă
și să ne susțină interesele la Guvernul României. Am ajuns la jumătatea discuției, luăm câteva minute de publicitate și revenim.